la un episod din Minecraft. Știți în episodul anterior, adică ieri, că Man City nu mai a fost și am făcut o nouă hartă care am găsit un sat și cam aceasta este casa mea. Mi-am făcut-o, îl avem și pe Murgu. Salut, Murgu! Avem și o mină de-a noastră. O să mergem după aceea ca să mai minăm. Avem redstone. Redstone. Mai că m-am dus și eu. N-avem redstone, băi, frate. Dar zicei să nu-l consum și uite că l-am consumat. Cărbune avem, de toate avem, fraților. Bă, fraților, vreau lemn. Avem lemn, stați așa. Topor. Unde-i mă topor? Că știu că avem unul de diamond. Când am minat atunci. Cred că e aici. M-am uitat. Da, m-am uitat, nu m-am uitat acolo. Așa. Și am zis că am nevoie de lemn. Fraților, dacă mai vreți serii, nu știu, să facem încă o lume ca Man City, dați like și o să facem, fraților. Știți că eu nu vă las, eu ce vreți voi, eu aia fac. Haide, mă, pot să deschid, vreau să găsesc lemn. Mă duc cu Murgu să iau lemn, că nu găsesc copaci. Adică să găsesc, da, trebuie să alerg. Unde-i Murgu, mamă, unde-i casa mea, unde-i Murgu? Unde-i casa mea? Casa mea e cea mai mare din sat, dar nu știu de ce. Așa am făcut-o eu. Am arată bine. Ce aveți? Și că uite, stai aici. Am luat aia, da. Stai că nu cap. Așa. Scoatem. Bun. Hai, Murgule! Ui! Fraților, ăsta sare. Stai să deja la zi. Unde terminate? Uitați cât sare asta. Până la galben a sărit maxim. Uite-le ia. Uite-le ia. Uite lemn, controlele. Păi bă, dar oare înnoată? El înnoată? Nu, o las aici și mă duc eu. Stați așa. Nu ești de aici, așa. Mi-am cotobel, Episodul ăsta o să apară 13, la 5 o să apară episodul ăsta, să știți. Să nu mi-l pierd pe Murgu, bă. Murgule, nu te las. Mi-a murit calul celălalt, dacă mai știți că nu i-am dat de mâncare, frate. Dar uite, frate, nu știam ce mănâncă caimul, dar am aflat.
Hai să mă duc la Murgu. Murgu, unde ești? Murgu. Uite-l pe Murgu. Că vin la tine, Murgule. Unde-i? Stai, nu fugi. Nu mai mânca iarbă, că nu-i sănătoasă. Bă, ăsta sare, cred că tot ăsta ia. Da, bă. Bă. Sare. FBI-ul, pop. Dacă tot e lemn, hai să iau și eu. Da, un pic, nu mult, gata, nu mai iau. Dar ved. Hai. Am făcut nimic. Tai. Dar ridică-te, mă. Și Murgu. O să mai am nevoie de tine. Dar acum, gata. Te-am pus acolo. Acolo să rămâi, să nu pleci. Așa. Bă. Eu zic să mergem la minat. Hai să ne lăsăm lemnă și așa. Da, să ne lăsăm și asta, bă. Dacă le-am lăsat în episodul trecut aici când... Stai că n-am făcut episodul atunci. E, dar nu mai contează. Așa, bun. Haideți să mergem și în mină. Că am făcut eu o mină mai de mult. Mergem. Mai am murit de câteva ori, bă, dar n-am nici armură, frate. Gălea mare. Aici am găsit diamante. Ce ziceam că mor? Eu am zis că mor, dar voi nu m-ați crezut, cred. Și cum viața mea să trec? Cum trebuie să-mi iau dirt? Cum? Cum viața mea? De Minecraft. Cum? Cum să vin? Că aș veni? O să-mi iau să am să... De să-mi aranjez astea, bă. Doamne. De urcat văd eu cum urc, dar bine că am coborât. Aici e blocat. Deci mă duc aici, că aici am făcut eu niște de-astea să am. Ce?
Dar n-am lemn. Pa, și uitai să-mi iau. Nu de acolo, bă. Și bucă aici, bă. Cred că-s diamante multe. Pun lumină, bă, că nu văd ce e. Da? Unde mă lovim, mă, frate? Că Minecraft-ul mă bântuie, băi, să mor unde căzui, că așa mă duc, băi, dar cum căzui, mă? Sau cum am murit, frate, că n-am pățit nimic, n-am făcut nimic. Am pe filmare totul. Revenim când îmi iau item. Nu mă duc în viața mea în mină, îți jur, în viața mea nu mai mă duc. Am revenit, mă scuzați. În viața mea nu mai mă duc acolo, frate, era să-mi pierd itemele de tot când mai le-am găsit. Avem iron. Avem. Mi-aduc aminte că am aici iron. Dar nu ești pe bucăți, bă, frate, dar săram mai sunt. Unde e gomeluca? Trebuie să-l bat. Bă, dar mi-e frică ăsta dacă îmi fut la... Bă, mi-e frică. Fugi la Să vine după mine. Du-te-l ia, Japonia! Hai, vino coașii! S-a lăsat? Nu. Vino cu. Aport! Bă, fugi, bă, că ăsta, dacă-ți fut una... Ăsta poate să-mi futem unul acum.